Atâta zic. Dacă se mai întâmplă odată, nu știu ce să fac. Te nenorăcesc. Gata, demone, pleacă. Tu cine dracu mai ești, mă? Și ce vrei? Ulu, ești femeie. Normal că sunt femeie, ciudatule. Ce credeai că sunt? Tocmai ce am zis mai devreme în discuție. Poți să fii și tu puțin atentă? Ți se pare că am față de demon? Da, dacă vrei un răspuns sincer, cam da. Adică ai ochii ăștia așa puțin bulbucați și cu coșul la în frunte, aduci un pic acorn. Băia, gata, mă. Ia zi repede ce vrei, că altfel te iau și pe tine. Gata, nu te enerva. Am venit că am primit foarte multe sesizări și am crezut că a venit un demon pe pământ. Ce sesizări, mă? La fiecare Doamne apără și păzește, să pune ca și sesizare. Și aici au fost înregistrate 56. Posibil să fi fost bărbatul meu. Păi și dacă nu te superi, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Că iar mi-aduc aminte și iar îl iau. 57. Ce? Nimic, continuă. M-am săturat să-i spăl, să-i gătesc și el să nu facă nimic, așa că am schimbat tactica. Acum eu nu fac nimic și el face de toate, de frică. Îmi pare rău, dar nu pot să mă bag în probleme pământești. Dacă ați sfat, ia-l tu mai ușor ca să nu ajungi în iad și nu mai dă la față. Ajung în iad dacă îi dau la față? Nu, asta era pentru poliție că rămân semne. Gata, am înțeles mai ușor. Sigur ai înțeles? Da, stai liniștit. Bine, atunci plec. Drum bun, acolo unde mergi tu. Mersi. 60, ai înțeles pe naiba.